Bună și bun venit în clipul de astăzi în care o să vopsesc cu foi de ceapă. Am și ceapă roșie și ceapă galbenă, foile, primele foi practic. Așa sunt, nu acelea care sunt de lângă ceapă, ci primele foi, acelea care au pigment, ca să nu miroase totuși hârtiile a ceapă. Și nu știu cât să zic am aici. Cred că vreo 7-8 foile de la 7-8 cepe, cam așa. Pe acestea o să le fierb. Din câte am văzut în alte tutoriale, se fierbe cam o oră. Se fierb toate frunzele astea. O oră și apoi se lasă până se răcește și se pun hârtiile și se lasă, au lăsat hârtiile câte 2-3 ore. Eu nu știu dacă o să le las 2-3 ore, pentru că ați văzut că la cel cu ceai, la vopsitul cu ceai, s-au rupt destul de multe hârtii, așa că nu vreau să se rupă. Deci le las, cred, o să încerc după 10-15 minute, 20 de minute să văd cum sunt. Și dacă îmi place cum mai e și culoarea, o să le iau și o să le pun să le usuc pe jos. Și o schimbare pe care o să o mai fac, o să pun hârtiile astea de copt una peste alta. Nu mai întind pe aici, le las așa. Iar dacă nu se usucă până, eu să zic, mâine, o să le bag în cuptor și o să le usuc în cuptor. Așa, cred că 5 minute, cam așa, le las până se usucă. Da, o să le pun chestiile astea. Cred că trebuie apa fiartă. O să vedem. Am pus cam 1,5 litru de apă, pentru că oricum va scădea destul de mult. După o oră de fiert, sper să mai rămână. Adică eu, din câte am văzut în tutorial, cam atâta apă trebuie să rămână. Deci cam jumate trebuie să se ducă în timpul fierberii. Am început să strâng și coși din astea de avocado. Vreau să încerc să vopsesc și cu așa ceva, hârtiile. Și cred că ăsta va fi ultimul element, să zic așa, cu care voi vopsi, pentru că or să-mi ajungă hârtiile astea. Iar apoi o să le folosesc în jurnale. Fierbe apa și acum o să pun frunzele acestea de ceapă și o să las să fiarbă o oră. Opa! Uitați că am pus și pe lângă. Cred că o să pun atât și acestea, cred că mai e o mână de frunze, o să le păstrez pentru că vreau să încerc o altă tehnică la un moment dat, dar eu zic că ajung. Și vreau să vă arăt că deja este cât de cât colorată apa și numai ce am pus frunzele. Să vedem cum iese la final. Și o să las cratița aceasta descoperită, nu o să-i pun capac, o să o las să fiarbă așa timp de o oră. Am adus sita și ăsta s-a răcit destul de bine, că l-am scos afară și am uitat de el. Dar o să strecor frunzele acestea de ceapă și mă gândesc să le păstrez totuși, pentru că aș vrea să pun pe unele hârtii și frunze de ceapă. Sincer, a rămas foarte multă apă, mă așteptam să se ducă destul de mare parte din ea. Opa! Dar din păcate nu s-a adus, nu s-a evaporat multă apă. Mi-am pus mănuși că pătează foarte mult chestiile astea și
o să storc foarte bine frunzele ca să fiu sigură că nu mai rămâne zeamă în ele, pentru că vreau să le pun pe hârtii. Okay. Și o să păstrez chestia asta într-o sticlă. Din păcate, spray-urile alea, sticlele alea spray, le am în atelier și nu am reușit să ajung la ele, dar o să văd cum fac. Eventual o să cumpăr ceva sticle din acelea cu pompiță. Ok. S-au scurs foarte bine astea. Și acum, ia priviți ce rămâne. O să pun hârtiile. Acolo zicea că le lasă peste noapte în toată soluția asta. Sincer, eu nu le las peste noapte pentru că sunt subțiri și deja am avut experiențe din alea. Sunt hârtii, astea sunt hârtii din caietul de muzică. Nu cred că mi intră decât așa. Și am avut experiența că, ați văzut, s-au rupt. Și apoi, cred că o să le las cam, să vedem cum se fac. Eu zic cam 10, maxim 20 de minute. Ok, e deja 12 noaptea, dar o să le las cam 10 minute, nu le las mai mult, sincer, pentru că am hârtii foarte subțiri și nu știu sincer cât vor rezista ele. Așa că după 10 minute le voi scoate și o să vedem cum vor fi. O să pun și chestiile alea peste ele, să vedem dacă iese ceva. Da, vom vedea. Au trecut 20 de minute, așa că mă gândesc să le strâng, adică să le așez pe hârtiile de copt. Le-am desfăcut toate hârtiile de copt și vreau să presar și câteva frunze din astea, adică toate frunzele astea vreau să le presar peste parte din hârtiile astea. Am adus și stensilurile, am și chestiile alea, chestiile astea, așa că încep să le scot. Sunt curioasă cum vor ieși. Așa arată, am pus și frunze, după cum vedeți, prima tură, și apoi o să pun una peste alta hârtiile de copt și pun peste ele, ca să nu fie decât mică porțiunea, să am pe unde trece, că nu știu când se vor usca chestiile astea. Așa arată, sunt cu mult mai puține hârtii, pentru că nu am mai avut răbdare, dar o să vedem ce iese. Le-am pus acum unele peste altele, mai am soluție destul de multă, însă trebuie să găsesc un borcan să o pun, dar deja e 1 noaptea. Așa că o să vedem. Mâine o să încerc să filmez, să văd cam cum arată și dacă nu, poi mâine, sau o să încerc să le bag la cuptor să vedem dacă se usucă mai iute. Aceasta este soluția care mi-a mai rămas, destul de multă, o jumătate de litru, și e așa închisă la culoare, nu știu. Mă așteptam că au fost atât de multe foi de ceapă roșie și doar câteva de ceapă din asta galbenă. Mă așteptam să iasă culoarea mai spre gri, albastru, nu știu. Dar văd că au ieșit foarte multe galbene.
ce știi. Oricum asta era crem culoarea, nu crem, maro. Spre hârtie din aceea de împachetat. Nu știu de ce am pus-o, dar da, nu știu ce se mai vede la lumina asta, că e deja 1 noaptea. Însă mai putem vopsi. Astăzi este a doua zi și mi s-au uscat toate hârtiile pe care le-am avut cu ceapă. Le-am și călcat. Mi-a luat, cred că, 2 ore să le calc. Nu știu de ce mi-a luat mai mult decât la cele cu ceai. Alea imediat au mers și astea sunt mult mai puține decât cele cu ceai. Deci, nu știu care a fost faza. Cred că sunt eu obosită și nu mai am atât de mare randament. Dar le-am lăsat, nu mai știu exact, cred că vreo 20 de minute, cam așa. Și, sincer, nu cred că voi mai vopsi eu prea curând. O să, mai am lichid, după cum ați văzut. Cred că cu ăla o să mai fac, ce știu, vreodată vreo tură de astfel de hârtii, dar nu le voi mai lăsa atât de mult. Le las mai puțin, le las, eu știu, 5-10 minute max. 5 minute cred că le las. Sincer, mai mult îmi plac cele cu ceai. Pe acelea, toate stencilurile au ieșit foarte bine, în afară de 2 sau 3. Pe care aici nici nu le-am mai folosit, dar aici aproape niciun stencil n-a ieșit, așa că de asta zic că îmi plac mai mult celelalte, dar au ieșit urmele acelea de ceapă și nu, sunt oricum altfel decât cele cu ceai. Acestea sunt cardurile acelea pe care le-am cumpărat de la Jumbo, care erau în plicuri. Era un set cu plicuri și carduri și așa arată. Sincer, de la ceapa aia, nu știu de ce tot zic sincer, ce am cu sincerul ăsta, nu știu. Mă așteptam să fie, pentru că a fost cel mai mult ceapă roșie și mă așteptam să iasă, nu știu, o altă culoare, spre mov, spre roz, spre nu știu spre ce. Dar a ieșit totul galben. Cred că vreo 3-4 foi au ieșit așa mai movali, în rest toate sunt galbene. Așa că toate au ieșit așa. Și pe partea unde am avut ceapă, a ieșit în zona asta, care sincer îmi place tare mult cum a ieșit. Iar ăsta cu fluturele a ieșit decât zona asta, foarte puțin au ieșit. După cum vedeți. Sper că vedeți. Și ăsta a ieșit. Pe partea asta e mai puțin, se vede, dar și așa. Acestea sunt cardurile. Acum o să văd cum le folosesc. Poate fac tag-uri din ele sau, eu știu, mini colaje. O să văd. Pe hârtiile astea, nu știu dacă vedeți, dar au ieșit bulele astea, nu știu de ce. Pentru că la celălalt nu au ieșit. Probabil ori au făcut ceva reacție hârtiile, ori nu pot să-mi dau seama. Au ieșit așa. Și nu sunt nici foarte colorate, după cum puteți vedea, una față de alta. Deci de asta zic că nu știu care a fost faza, ce s-a întâmplat. Așa arată unde am pus ceapa aceea. Dar au ieșit bulele astea, nu știu. De asta nu prea îmi plac. Asta este hârtia de la plicurile cu carduri. Și după cum vedeți, galbenă toată. Asta este o altă hârtie din cartea aceea de rețete care tot așa. Acum, plicurile astea mici, astea sunt foarte mici și le-am făcut așa. Bineînțeles că acum se pot deschide tot. Și acesta. Deci astea au ieșit galben. Nu înțeleg de ce. Dar sunt ok și galbene. Acum, oricum, arată ca o patină. Aici nu știu ce a fost. Cred că am pus ceva ceapă. Și aici am pus
Și aici, în zona asta. Unde sunt pete din astea am pus ceapă. Oricum, când le pun în jurnal, nu o să le las fix așa, pentru că ăsta e singurul stencil care a ieșit mai ca lumea. Restul, ca ăsta, n-au ieșit niciunul. Aici am avut o frunză mare de ceapă și se văd puțin liniile de la stencilul acela cu fluturele. Astea au ieșit așa mai spre roz, așa, nu știu cum mă așteptam să iasă de fapt, dar priviți aici formele astea, îmi plac tare mult, nu știu cât se vede pe camera. Aici e o combinație între galben și roz. Iar acesta este singurul plic pe care l-am făcut cu din asta așa de CD-uri pe care l-am vopsit cu ceapă și am pus și același stencil ca la cel cu ceai, acela cu flori de păpădie și n-a ieșit deloc. Schimb, a ieșit frunza sau ce am pus aici. Opa. Și așa arată. Cred că din astea o să mai fac mai multe. Acesta este un alt plic și ăsta a ieșit puțin spre roz. Și astea acum, bineînțeles că ați văzut că le-am pus desfăcute. Deci nu s-au mai lipit. Ăsta s-a rupt când l-am scos. Mi s-a părut mult prea mult că le-am lăsat. Deja astea erau aproape imposibil de... Sincer, a fost foarte greu să le scot. Trebuia să fii foarte atentă că se rup, mai ales că unele hârtii sunt subțiri. Am pus din acelea din caiet. Ăsta nu știu de ce a ieșit așa aici, dar e ok. Asta la fel, ăsta a ieșit culoarea, nu pot să-mi dau seama ce a ieșit, că e colorat tot, nu știu cât. Vedeți? La lumina asta. Hârtia asta nu știu de ce am pus-o, dar am pus-o. Oricum avea aceeași culoare. Iar astea mi-au căzut în tava aia teancul întreg și unele nici n-am mai putut să le mai desprind după ce au căzut acolo, așa că asta este rezultatul. Poate le țin și așa unele, o să văd. Sau poate o să le las, o să le pun deoparte și eventual o să le fac cu ceai. Că acelea cu ceai mi-au plăcut tare mult. Astea nu au ieșit nimic. Astea au ieșit așa. Aici am pus ceapă. Dar am pus ceapă pe stensilurile alea micuțe și n-a ieșit nimic. Aici a ieșit ceva, dar nu știu ce. Aici cred că ieșit pe partea cealaltă. Aici nu s-a prins. Puteți vedea diferența. Dar bine, pot să fac un colaj ceva pe el. Mai vopsi și chestia asta, care e un carton. Cărțile astea de index. Și am pus și ceapă pe ele, dar nu au ieșit toate. Asta, de exemplu, n-a ieșit aici. Da, vom vedea.
S-au luat urmele astea de pe, nu știu cât se vede pe cameră, de pe hârtia de copt. Și îmi place tare mult cum a ieșit. Aici am pus ceapă. Aici iar am pus ceapă și aici n-a ieșit deloc. Tot așa nu știu ce o să fac aici. Aici sunt paginile din cărțile cu mandale. Și tot așa aici am pus ceapă. Astea au ieșit. S-au vopsit. Și aici pe spate. Aici, de exemplu, fusese chestia aia cu steluțe. Am pus ceapă pe stele, nimic. Nu a ieșit nimic. În schimb, ceapa acolo a ieșit. Nu știu. Aici e hârtia de acuarelă și aici fusese stencilul acela cu baloane. Tot așa, am pus ceapă pe el, nimic. Deci nu înțeleg de ce ăstea nu au avut nicio, nu știu, nu s-au finalizat. Apoi am vopsit, cred că nu am vopsit hârtii pentru că numai ieri am cumpărat caietul ăsta de muzică, deși cred că mai am caiete de muzică, dar o să vopsesc și cu ceai și eventual o să le las mai mult. Așa arată și înăuntru. Au ieșit foarte uniforme, iar aici am avut ceapa. Încă o hârtie din asta. Iar alte pagini din acestea cu hârtie muzicală, dar sunt foarte închise, de-aia zic. Deci unele pagini au ieșit foarte, foarte închise. De asta nu o să le mai las atât de mult. Să vedem dacă le las doar 5 minute. Aici e și puțin stencilul, dar foarte puțin. Sunt curioasă dacă las 5 minute, cum ies. Acestea sunt hârtii din caiet. Din acelea de scris. Aici se vede puțin forma stencilului. Dar astea au fost horror să le scot. Deci nu vrei să știți, cred că am stat o oră să scot 3 hârtii. Că pur și simplu că alunecau din mână. Aici se vede frumos, în zona asta. Am vrut sincer să filmez astăzi pe lumină, dar mi-a fost foarte rău și nu am fost în stare. Că arătau mult mai bine pe lumină și așa arată aici pe margine. Îmi place tare mult cum a ieșit chestia asta. De exemplu, astea sunt roz și se vede diferența că pe margine e galben și pe mijloc sunt roz. Nu înțeleg care a fost faza. Și aici a fost stencilul acela cu flori din alea de păpădie și a ieșit numai chestia asta. Alea n-au mai ieșit. Și ați văzut pe cele cu ceai, au ieșit foarte faine alea. Nu știu ce s-a întâmplat. Asta să le pun astea. Ok. Astea sunt cele de matematică. Aici cred că s-au și rupt. Astea sunt hârtiile duble. Și aici am avut frunzele de ceapă. Se și vede și în mijloc, când deschizi, arată așa. Dar mijlocul ăsta arată exact ca un... De asta zic că ar trebui să le las mai puțin, cred. Așa mi-ar fi plăcut mult mai mult să fie așa. Față de așa. Ca să vedeți diferența. Nu știu cât se vede pe lumina asta, dar zona asta e mult, mult mai închisă decât asta. Aici am avut iară ceva... Și aici a fost stencilul ăla cu flori de păpădie, dar n-a ieșit. Așa arată înăuntru. Și asta ultima este cu florile de lalele, care e pe un
o hârtie din aia de Xerox subțire. Să-mi spuneți ce părere aveți de cum au ieșit hârtiile astea față de cele vopsite cu ceai. Mie parcă mai mult îmi plac cele vopsite cu ceai, deși astea sunt mult mai pigmentate. O să încerc vreodată o variantă și să le las mai puțin pigmentate, să vedem cum arată. Dar următoarea dată va fi, deci următorul video va fi să fac coperta pentru jurnalul comunismului. Am câteva hârtii scoase, poate o să le vopsesc, cred că pe alea eventual, pentru că pe spate or să fie albe, când sunt scoase la Xerox, și cred că pe alea o să le vopsesc cu ceapă, dar o să le las 2-3 minute, 5 maxim. 5 maxim, pentru că nu vreau să iasă așa. Și cred că pe acelea o să le vopsesc. Cred că săptămâna viitoare o să le scot la imprimantă, dar în următorul video o să vă arăt altceva. O să vă arăt niște pagini făcute pentru jurnalul acela cu flori. Și de-abia apoi o să fie coperta pentru jurnalul comunismului. Așa că, dacă v-a plăcut videoclipul și dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri de genul ăsta, dați like, subscribe la canal, apăsați clopoțelul și noi ne vedem data viitoare.